Am revenit cu ultima bucățică din strada Reșița. Am să vă explic imediat de ce am fost atât de insistenți asupra acestui cartier astăzi, pentru că chiar ne dorim să vedeți ce se întâmplă de 2 ani de zile aici, ce fel sunt nevoiți să trăiască oamenii aici. Să vedeți în ce condiții să trăiești în acest cartier și să vă atragem atenția că în momentul ăsta așa arată mai bine de 70% din acest cartier. Cu excepția a 2 străzi și jumătate care sunt asfaltate, una ceva mai proaspăt, cred că are 10 ani, cealaltă n-a mai fost asfaltată de 40, cam așa stau lucrurile. Într-adevăr se schimbă conducta de apă, așa cum am zis. Mulțumim cu această ocazie celor implicați. Și poate or să facă treaba asta și pe strada Iezerului. Pentru că încă mai au timp să facă lucrul ăsta. Acum ceva timp, când se vota moțiunea de cenzură împotriva guvernului condus de doamna Dăncilă, mașina care transportă gunoiul a rămas blocată pe aceste străzi. Din motive lesne de înțeles. Cam așa se circulă pe aici. Nici nu este o diferență mare de nivel față de ce ar trebui să fie. Probabil din cauza asta domnii care fac tururi ghidate, deși cartierul are o istorie foarte frumoasă și îndelungată, se feresc când aș aduce turiști în zona aceasta. Dar asta e, probabil pe viitor lucrurile se vor schimba și o să intrăm și noi în circuitul turistic al Brăilei. Mulțumim cu această ocazie oficialităților care au invitat mulți din cei implicați în viața civilă din Brăila la dezbaterea publică referitoare la planurile pentru municipiul nostru. Să aveți o zi bună, mulțumim!